În stomatologie, tehnologia și inovația merg mână în mână pentru a redefini experiența pacienților și performanța medicilor. Anul 2025 se anunță revoluționar cu tendințe care îmbină precizia, estetica și confortul, toate susținute de soluții de ultimă generație. Alături de noi este domnul dr. Octavian Munteanu, medic stomatolog specializat în implantologie orală și parodontologie, pentru a discuta despre noile tehnologii care transformă domeniul, de la utilizarea laserelor avansate la ghiduri chirurgicale personalizate pentru implanturi, dar și despre inovații în estetică, cum ar fi fațetele și coroanele. Rămâneți cu noi pentru a afla ce ne rezervă viitorul. Vă salut și mă bucur tare mult să ne întâlnim astăzi. Bună ziua, mulțumesc de invitație. Ne dorim să știm ce am de făcut, pentru că zâmbetul este carte de vizită și ne dorim ca și în 2025 să zâmbim cât mai mult, cu foarte multă încredere în noi. Pentru asta presupune să mergem la stomatolog și este important să ne luăm informațiile pentru a ști ce avem de făcut și ce ne vor aștepta în noile cabinete de stomatologie. Care credeți că este cea mai importantă tendință care va influența stomatologia în 2025? În stomatologie, ca și în celelalte domenii, se merge foarte mult pe digitalizare, pe informatizarea lucrurilor, ajutorul calculatoarelor. Deși este și bine, este și rău, pentru că până la urmă suntem oameni, suntem biologici și ar trebui să gândim un pic lucrurile și din acest aspect, să stimulăm cât mai mult biologia ca să fim cât mai sănătoși. Bineînțeles, ajutorul tehnologiilor digitale este foarte important acolo unde poate fi îmbinat cu experiența medicului. Spuneam că, într-adevăr, evoluează foarte frumos medicina, în special stomatologia, și aș vrea să vă întreb la nivel de tendințe. Ce dinți se poartă în 2025? Eu sunt oarecum bucuros pentru că în ultima vreme văd o tendință interesantă de a se vorbi și despre salvarea dinților. Ultimul deceniu a fost numai despre scos și înlocuit cu șuruburi. Ceea ce, bine, poate să fie și un lucru foarte bun decât să ajungem la o proteză mobilă, însă dacă avem șanse să ne păstrăm dinții noștri naturali, este mult mai bine. Cum le spun pacienților mei, e foarte ușor să scoți un dinte, dar nu ți-l mai dă nimeni înapoi. E mult mai bine să încercăm să-i păstrăm și mă bucură foarte mult că tocmai mulți dintre colegii mei vorbesc despre cum să combatem parodontoza, de exemplu, și cum să ne menținem dinții naturali cât mai mult pe arcadă și cum am spus eu dintotdeauna, de fapt de asta am și făcut propria clinică, cum să integrăm implanturile dentare între dinții noștri naturali, nu să scoatem dinții pentru a face loc implanturilor. Și asta e un lucru îmbucurător. Care sunt principalele probleme stomatologice cu care s-au prezentat pacienții în 2024? Cel puțin la noi la clinică, fiind specializați pe partea de parodontologie, majoritatea pacienților vin cu probleme de boală parodontală. Din păcate, foarte mulți vin în stadii avansate ale bolii pentru că boala nu provoacă simptome evidente, nu prea ne deranjează până când nu ne deranjează de ordine estetic. Adică se retrag gingiile sau ne doare de la rece, de la cald și atunci ne gândim să și venim. Că dacă nu s-ar întâmpla lucrurile astea, poate că am ajunge doar când ne cad dinții. Însă, chiar și în situații de genul ăsta, noi facem tot posibilul să păstrăm dinții pe arcadă. Deci, chiar dacă poate părea că un dinte este dezgolit de gingie sau a pierdut os, îi vedem rădăcina, nu trebuie să ne grăbim să-l scoatem, pentru că un dinte cu o cantitate de măcar 50% de os rămasă pentru o rădăcină poate să ne mai țină cel puțin un deceniu pe arcadă dacă avem grijă și începem să ne schimbăm stilul de viață. Ce vești frumoase ne aduceți astăzi și mă bucur tare mult că le precizăm în platoul nostru. Cum au evoluat tehnologiile laser în ultima vreme și ce avantaje aduc acestea către pacient? Da, vorba reclamei, laser, frate, da. Laserul, mă bucur să văd că este din ce în ce mai folosit. Aproape îl vedem peste tot prezent pe internet atunci când cineva își face reclamă. Ideea este să știm să și-l folosim. De când au apărut și până acum au evoluat foarte mult la modul de ce efect au, cât de rapid este efectul, însă trebuie să-l aplicăm cu grijă. Pentru că dacă îl aplicăm cu prea multă blândețe, nu ne facem treaba. Dacă îl aplicăm prea agresiv, putem să distrugem. Și atunci trebuie să avem un echilibru, trebuie să urmăm niște cursuri, niște studii, să învățăm să-l folosim cum trebuie. Pentru că am văzut pe internet, sunt foarte multe campanii de marketing agresive cu folosirea laserului, în care
se spun tot felul de lucruri care sunt și nu sunt adevărate. Adică, de exemplu, se tot vorbește cum că tratamentele cu laser sunt total nedureroase, ceea ce nu este adevărat. Desigur, putem să facem o simplă dezinfecție cu laserul, care, într-adevăr, nu doare, nu prea simțim, dar când vorbim de o boală parodontală, de exemplu, de pungi parodontale și trebuie să faci un tratament adecvat, nu se poate lucra fără anestezie, pentru că laserul ăla trebuie să-și facă treaba, doar dacă dăm cu lanterna acolo n-am făcut niciun lucru. Deci noi trebuie să omorâm bacteriile alea și uneori mai doare, dar cu puțină anestezie se rezolvă, nu e niciun fel de problemă. Chiar aici voiam să ajungem cu întrebarea, în ce tip de tratamente este folosit laserul? Laserul ca instrument, un laser performant, poate fi folosit în absolut orice tip de tratament. Practic, un medic poate renunța în ziua de astăzi la freză, dacă dorește, însă ca să ai pregătirea și experiența necesară în a folosi acest instrument, trebuie să-l folosești tot timpul, adică trebuie să fii hotărât să lucrezi doar cu laserul stomatologic, pentru că este mai special. Noi în clinică îl folosim foarte mult în tratamentul parodontozei, unde este de mare ajutor. Sunt pacienți care vin, de exemplu, cu pungi parodontale foarte mari, adică avem acel spațiu între dinte și gingie, care uneori se întinde până la vârful rădăcinii, din cauza faptului că s-a pierdut foarte mult os. Venim cu acest laser și distrugem bacteriile care se găsesc între gingie și dinte și stimulăm relipirea gingiei de dinte. Se închide astfel punga parodontală și are loc și un proces de remineralizare și se mai recapătă niște os pierdut. Deci, după cum spuneam, pentru noi e foarte important în parodontologie, dar poate fi folosit în absolut orice, cum ar fi în proceduri de chirurgie, deci putem face proceduri estetice de alungire a coroanei dentare, de exemplu dacă avem o gingie care acoperă prea mult dinții și este inestetică, o putem tăia foarte ușor cu laserul dentar, de multe ori chiar și fără anestezie. Doar cu un mic spray, da? Cu puțină lidocaină, amorțim gingia și ne facem treaba. Partea bună este că atunci când folosim laserul nu avem sângerări, nu avem inflamații, pacientul se vindecă mult mai repede, la câteva zile după intervenție nu prea se vede că s-a lucrat acolo. În afară de proceduri de estetică, poate fi folosit și la proceduri mai serioase, de chirurgie mai serioasă, cum ar fi, de exemplu, să dăm o gaură pentru un implant sau să sterilizăm gaura dată pentru implant cu freza. Ajută foarte mult la vindecarea ulterioară. Sau putem chiar tăia osul dacă avem nevoie să aplanăm o creastă prea ascuțită, de exemplu, o creastă alveolară. În afară de asta, am văzut foarte mult acum pe internet, se reclamă asta cu plombe fără durere. Într-o oarecare măsură este adevărat. Dacă folosești laserul la o putere mică și ești dispus să stai o oră până creezi un orificiu acolo, să cureți caria, este adevărat. Însă nu avem atâta timp la dispoziție tot timpul și atunci laserul trebuie folosit așa cum trebuie și dacă vrem să preparăm cavitatea mai repede, doare un pic, dar, repet, ca și mai devreme, se face un pic de anestezie și nu e o problemă. Marele avantaj al laserului în toate domeniile în care e folosit este că el sterilizează în urma lui. Deci, odată că ne curăță un dinte, că ne curăță gingia, omoară bacteriile și creează o suprafață foarte propice aderării, de exemplu, a gingiei de dinte sau a plombei de dinte. Deci ne ajută să ne și țină plombele mai mult în afară de faptul că ne omoară bacteriile și practic dă o durată de viață mai lungă pentru aceste obturații. Un instrument important și de ajutor, dar cât de important este să fie și în mâna specialistului care să știe să folosească. Foarte important, pentru că este un instrument periculos. Atunci când este folosit excesiv, arde, da? Distruge, necrozează. Trebuie să știm să-l folosim bine, adică nu putem pune mâna oricărui medic începător, dă-i cu laserul și tratează, pentru că nu este chiar așa. Putem să facem mai mult rău din dorința de a face bine uneori. Medicina evoluează, dar este important ca și medicul să-și mențină maestria sau să-și dezvolte maestria, ceea ce mă bucură și mai tare. Ce este un ghid chirurgical pentru implanturi și cum se folosește el în abordarea intervențiilor? Aici vorbim de zona în care eu mă ocup foarte mult. Ghidul chirurgical ajută foarte mult medicul în sensul în care
poți poziționa un implant în poziția pe care ai gândit-o de dinainte de operație. Deci, practic, tu pui implantul înainte să așezi pacientul pe scaun la operație. Poți arăta chiar și pacientului pe o computer tomografie cum vor arăta acele implanturi la el în gură. În plus, în afară de asta, poți calcula poziția viitoarelor lucrări protetice, știind exact unde va fi pus implantul. Și e foarte important, de exemplu, foarte mulți pacienți vin cu o cantitate de os limitată și trebuie să folosești la maxim acel os pe care îl ai la dispoziție. Folosind ghidul chirurgical, știi că ai pus implantul în volumul osos maxim, acolo unde trebuie. Pentru că uneori, în timpul operației, ai tendința să mai miști freza un pic mai în stânga, un pic mai în dreapta și să nu utilizezi la maxim volumul osos disponibil. Ghidul chirurgical te scapă de asemenea erori, însă, repet, trebuie să fie o experiență, adică trebuie să ne obișnuim un pic să lucrăm cu el, pentru că nu e o banalitate. Însă, în momentul în care ești obișnuit, îți ușurează foarte mult lucrurile. Pacientul e foarte fericit pentru că odată avem anestezii minime, aproape că nu avem tăieturi, operația se termină mult mai repede, nu avem de multe ori fire de sutură care incomodează pacienții după, iar vindecarea se produce mult mai repede. Practic ne umflăm mai puțin, nu sângerăm și operația în sine se petrece mult mai rapid. E foarte ușor, de exemplu, să inseri un număr mai mare de implanturi în aceeași ședință cu un traumatism minim pentru pacient. De exemplu, poți să pui un număr de 8 implanturi pe o arcadă în decurs de 30 de minute fără probleme, bineînțeles dacă și pacientul se prezintă cu un volum osos suficient. Dar e de mare ajutor atât pentru medic cât și pentru pacient. Ce înseamnă ghid chirurgical? Ce presupune acesta? Ghidul chirurgical este practic o gutieră. Poate părea o banalitate. Că practic este o gutieră ca aceea pe care o folosesc sportivii ca să-și protejeze dinții, numai că are niște găuri în ea prin care sunt ghidate frezele noastre în poziția și adâncimea pe care o dorim. Însă, ca să ajungi să creeze aceste găuri care să ghideze frezele, este un pic de know-how. În teorie sună simplu. Ai nevoie de o scanare digitală pe care o faci cu un scanner intraoral și ai nevoie de un computer tomograf. Medicul stabilește pe computer tomograf poziția pe care o vrea pentru implanturi, apoi un specialist suprapune imaginea CT-ului cu imaginea digitală a gurii pacientului și cu ajutorul unui program special se creează acest ghid chirurgical, care ulterior poate fi printat cu o imprimantă 3D sau poate fi produs prin frezare la un laborator. Noi, de exemplu, îl producem in-house cu o imprimantă digitală, este foarte simplu și îl avem gata într-o zi, două, odată ce suntem hotărâți. Ce e important la ghidul chirurgical, odată ce este gata, trebuie probat în gura pacientului și trebuie să ne asigurăm că stă foarte fix pe câmp. Pentru că de multe ori ai impresia, ne putem baza foarte mult pe el, și nu-l verificăm suficient. Deci, înainte de a începe operația propriu-zisă, trebuie să ne asigurăm că el este exact în poziția gândită de dinainte și că stă fix. Pentru pacienți lucrurile sunt simple. Trebuie să-și facă un CT și trebuie să-și scaneze gura în 2 minute. E foarte simplu. Pentru noi, în schimb, e un pic mai mult de muncă. Pregătirea este importantă. Da. Ne-am propus astăzi să vorbim despre tendințele din stomatologie în 2025 și pedalăm puțin mai repede ca să abordăm tot ce ne-am propus. Ajungem și în zona de fațete și coroane dentare. Ce modificări au apărut aici? Ce înseamnă modernul din această fabricare a fațetelor și coroanelor moderne? Aici sunt bucuros pentru că am început să renunțăm la acele fațete ca faianța, care se văd imediat că sunt lucrări puse. Mie îmi plac foarte mult lucrările care nu pot fi diferențiate de dinții natural și deja putem obține acele rezultate, dar trebuie să avem un pic de răbdare. Și anume, trebuie să facem toate probele necesare de dinaintea producerilor. Practic, pacientul trebuie să știe cum vor arăta ca dimensiuni și forme fațetele înainte să îi le punem în gură. Nimic mai simplu, îi scanăm gura, trimitem la laborator, iar tehnicianul ne face un model care va arăta corespunzător cerințelor noastre și noi putem transfera acel model, practic, în gura pacientului. Îi putem face niște fațete sau coroane din material plastic, ca pacientul să vadă de la început
cum va arăta. Dacă dorește modificări, nimic mai simplu, le facem pe loc, repetăm modelul. Dar nu ne apucăm să prelucrăm dinții, să facem rău dinților, practic, înainte să știm dacă pacientul va accepta viitorul tratament, că poate nici nu-i place și vrea să rămână cu ei natural. E bine să nu trecem direct la fapte, ca să zic așa. Să arătăm pacientului cum va fi tratamentul final și apoi să punem mâna pe freză. Odată ce ne-am hotărât unde vrem să ajungem, se prelucrează dintele conform cu ce avem nevoie să facem, fațete sau coroane. La fațete e mai simplu că prelucrăm doar fața dintelui, la coroane trebuie să prelucrăm de jur împrejur și scanăm gura și ulterior tehnicianul ne face noile lucrări protetice conform cerințelor noastre. Bineînțeles că și după ce le facem, putem face o probă în gura pacientului și dacă ceva nu ne place, mai pot suferi mici modificări. Da. Știm că timpul este prețios și suntem într-un secol al vitezei. S-a scurtat timpul de preparație al acestor fațete și lucrări? Da, e total altceva față de când am început eu să lucrez, de exemplu. În primul rând am scăpat de acele materiale gen plastilină, care nu erau tocmai comode. În al doilea rând am scăpat de drumurile făcute spre laborator cu aceste amprente luate. Practic, am scanat gura și o trimitem prin e-mail instant, iar tehnicianul se poate apuca imediat de treabă. A doua oară, cazul poate fi gândit digital. Deci, practic, cum va arăta viitoarea lucrare se face pe calculator, de dinainte. O trimite medicului, noi ne uităm, dacă ne place, mergem înainte, dacă nu, îi spunem ce să modifice, iar modificările astea se fac în timp real, pot fi făcute foarte, foarte ușor. Dacă avem de-a face cu un caz simplu, putem face niște coroane sau niște fațete într-o zi, două. Nu este o problemă. Dar, în general, la fațete este bine să nu ne grăbim și durează, din punctul meu de vedere, cam 2 săptămâni cu toate probele. Noi le putem face și de pe o zi pe alta, să ne înțelegem. Nu e o problemă, dar trebuie să trăim cu fațetele astea, zic eu, măcar 10 ani. Și atunci e bine să știm ce ne punem în gură, dar se pot face și de pe o zi pe alta. Deci tehnologia a avansat foarte mult. Înainte nu visam la coroane făcute de azi până mâine. Este special util în cazul pacienților care au o problemă urgentă, au un dinte fracturat sau rupt din anumite motive și trebuie să-i faci ceva repede că are un anumit eveniment sau nu poate să stea cu o gaură în gură. Și atunci îl scanezi, trimiți laboratorului și îți face repede o coroană, că e ea provizorie de plastic sau că e de ceramică, dar o poți face foarte repede, chiar și în 2-3 ore, dacă e nevoie. Sunt materiale noi care au apărut în ultima vreme? Sunt aceleași materiale, numai că sunt îmbunătățite constant. În principiu, materialul de elecție pentru a avea o estetică maximă a rămas ceramica, porțelană. Ceramica integrală anume. Deci pentru fațete, dacă vrem rezultatele estetice maxime, mergem pe ceramică integrală. Bineînțeles, s-au îmbunătățit caracteristicile acestea, a devenit mai dură, rezistă mai bine de timp, s-au îmbunătățit foarte mult cimenturile, pentru că la fațete problema era, și toată lumea se gândea că se pot desprinde de pe dinți cu ușurință. În ziua de astăzi nu mai vorbim de această problemă, pentru că avem niște cimenturi atât de bune, niște lipici atât de buni, încât fațetele alea se desprind extrem de rar de dinte și de regulă când facem ceva ce nu trebuie, de exemplu roadem o unghie, mușcăm dintr-un os sau mai știu eu ce. Deci e greu să le desprinzi. Eu personal am încercat să desprind o fațetă, nu am fost atent și am reușit să fracturez un dinte. Deci stau foarte bine prinse de dinți. Cu coroanele nu avem problema asta, ele prinzându-se de jur împrejur nu vor cădea aproape niciodată, decât dacă preparația n-a fost bine făcută. Ce este bine este că aceste materiale moderne, gen zirconiu sau ceramică integrală, ne permit să obținem o estetică foarte bună și sunt mult mai biocompatibile decât materialele vechi, cum erau materialele acrilice sau metalele folosite în trecut. În prezent, noi nici nu știu când am făcut ultima dată o coroană metaloceramică, nu mai vrea nimeni metal în gură și nu e un lucru rău. 3 minute și avem o listă de mituri pe care am dorit să le abordăm împreună. Prima afirmație. Ne spuneți dacă este mit sau adevărat. Stomatologia digitală este doar pentru tineri. Nu. Este un mit. Clar. Este pentru toată lumea. Durata tratamentelor crește odată cu utilizarea tehnologiei. Nu e adevărat, din contră ne ușurează și ne scurtează timpul. Inteligența artificială va înlocui stomatologii. Posibil, dar nu o să trăiesc să văd treaba asta. Implanturile ghidate digital nu sunt mai bune decât cele tradiționale.
Nu este adevărat. În mâna unui medic cu experiență sunt mult mai ok. Mă bucur mult că s-o scrie astăzi. Aș dori să vă rog dacă ne puteți lăsa și nouă ca pacienți sau ca viitori pacienți recomandări pentru 2025. La ce ar trebui să fim atenți ca pacienți, ce înseamnă prevenția în 2025 din punct de vedere stomatologic și către ce ar trebui să ne deschidem mintea. Ideea este să păstrăm lucrurile cât mai simplu. Deci să avem o igienă bună de care să ne ținem, chiar și dacă nu prea avem chef să ne periem pe dinți uneori, și nici să nu exagerăm cu această igienă, pentru că de multe ori, din dorința de a face prea mult bine, avem efecte adverse. Deci ne spălăm pe dinți de dimineață și seara și folosim mijloacele ajutătoare, gen ață dentară, duș bucal sau apă de gură, și venim la medic, chiar dacă ni se pare că nu avem nimic, odată la 6 luni la control. De multe ori avem tartrus subgingival pe care nu-l vedem și ăla ne creează probleme și când apar, de exemplu, retracțiile gingivale, este greu să le corectez pentru că avem și os pierdut. Și nici măcar nu știm că e acolo. Credem că e totul bine, dar asta lucrează insidios. Nu știm, nu ne doare și dacă nu venim la control, ne trezim cu probleme neplăcute care sunt mai greu de corectat. De ce să nu prevenim dacă putem? Mă bucur foarte mult că oricât de mult avansează tehnologia, aceste vizite regulate nu se anulează și rămân în continuare valabile și sper din suflet să mergem regulat la medicul stomatolog în funcție de cum am primit recomandarea. Sigur, baza tratamentului rămâne aceeași. Baza este întotdeauna pacientului. Asta le spun tot timpul. Ei contează cel mai mult. Dacă vrei să-ți funcționeze un tratament, chit că e vorba de tratamentul parodontozei, de un implant dentar, de o fațetă, trebuie să te implici. Nu merge. Da? Îți cumperi o mașină, te duci cu ea la revizie. Altfel, pică. Vă mulțumesc mult pentru prezență, pentru sfaturi, pentru informații și sper să ne vedem sănătoși și voioși în 2025. Vă mulțumesc frumos și eu. Dragilor, și vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Aceasta a fost Isemensana de astăzi. Evident, mă bucur tare mult să știu că ne vom reîntâlni și în 2025. Până atunci vă dorim multă sănătate, fericire și aveți grijă de voi. Trăiți responsabil. La revedere!